Salutare! Mă voi întoarce la întrebarea veche cât și cum să hrănim peștii. Data trecută când v-am arătat a fost o înregistrare destul de superficială și aș dori să mai completez un pic ideile de acolo, nu cu multe informații pentru că este relativ simplu. Am oprit deja filtrul din acvariu. Este primul lucru pe care trebuie să-l facem pentru că altfel o să ajungă mare parte din mâncare în filtru. Al doilea lucru pe care facem este să punem mâncarea în capacul cutiei cu mâncare. Niciodată să nu scoatem mâncarea așa ca și cum am vrea să presărăm, pentru că avem diferite grăsimi pe degete, pe piele, avem umiditate pe piele și nu vrem să transferăm aceste substanțe pe mâncărură care rămân înăuntru, pentru că aceste substanțe promovează putrezirea și nu vrem să ni se strice mâncarea înainte de termen. Pentru asta vom goli o parte în capac. Și ca referință, vedeți, avem 2, 4, 5, aproximativ 10 pești, să zicem, din ăștia mici. Și avem și pești ancistrus. Ei sunt în număr de 5. Aici nu să vedeți fiecare exemplar. Și atunci o să fim atenți să nu punem prea multă mâncare. Avem porția atâta. Și nu băgăm tot. Și punem aproape de suprafața apei, pentru că va pluti și atunci au mai mult timp să mănânce. Vrem să evităm să avem foarte multe bucăți prinse între pietricele în substrat. Vedeți cum coboară și nu o să mănânce fiecare bucată. Între timp și ancistrul se apucă de mâncat din această hrană, dar mai târziu o să primească ei specialitatea lor. Și încă un lucru legat de cum să hrănim peștii. Peștii nu trebuie să primească doar un singur fel de mâncare, pentru că producătorul zice că ăsta e pentru gupii, ăsta e pentru caraș și dai din mâncarea aia în fiecare zi. Nu este ok. Peștii pot mânca și din mâncarea altor pești. Nu înseamnă că doar un singur fel de mâncare trebuie să consume. Gupii pot mânca și larve, pot mânca și dafnia, pot mânca legume fierte, un pic de carne fiartă, mai ales carne de pește care seamănă ca și compoziție cu structura lor. Reținem că mâncărurile specializate trebuie incluse în dietă ca să ne asigurăm că peștii primesc toți nutrienții. Dar între timp, pentru varietate, vom da și alte mâncăruri. Asta este bine pentru pofta lor de mâncare, pentru că nu se plictisesc de același produs și este bine și pentru organismul lor, pentru că pot introduce în corpul lor anumite substanțe care probabil nu se asimilează la fel de bine din mâncărurile industriale sau din mâncărurile dedicate, chiar dacă producătorul zice că este mâncare perfectă. Bun, deci am văzut că s-a consumat mare parte. Mai punem un pic. O hrănire nu durează 5 secunde, durează câteva minute și în acest timp putem să observăm peștii cum se comportă, fiecare cum și cât mănâncă, dacă au probleme, dacă sculpă mâncarea afară. În cazul în care ai aruncat mâncarea și ai fugit de acolo, n-ai cum să observi problemele de sănătate și te poți trezi destul de târziu și atunci timpul care ți este la dispoziție ca să faci diagnosticul și ca să găsești tratamentul potrivit este foarte scurt și poți să-ți pierzi peștii. Deci mai pune. Poți să dai peștilor de mâncare o dată la 2 zile, poți să dai în fiecare zi o singură dată, poți să dai în fiecare zi de 2 ori. De 3 ori nu este deloc necesar.
nici nu prea e sănătos pentru ei să mănânce de mai multe ori pe zi, mai ales dacă bați și cantități mari. Când dați o singură dată pe zi, atunci cantitatea poate să fie un pic măricică, dar totuși trebuie să fiți atenți să consume cât mai mult din această mâncare, să nu rămână nimic care să se putrezească pe substrat sau în filtru. Și dacă dați de mai multe ori pe zi, să zicem de 2 ori, atunci înjumătățiți porțiile. De obicei, când peștii sunt sătuli, încep să scuipe mâncarea. E bine să nu ajungem la acest nivel, pentru că multe mâncăruri uscate se vor dilata în stomacul lor și le pot crea stări de disconfort, stări pe care noi nu putem să le vedem, dar putem să le vedem efectele pe termen lung când se îmbolnăvesc peștii. Mai ales ficatul este foarte expus acestor riscuri. După cum vedeți, am lăsat un pic și această cantitate micuță ajunge înapoi în cutie. Din moment ce nu am atins mâncarea cu mâna, pot să o torn înapoi fără probleme, pentru că nu se va strica din cauza asta. Încă un lucru de reținut: dacă vă cumpărați o cutie mai mare de mâncare, din acea cutie trebuie să porționați în cutii mai mici, pentru că dacă deschideți cutia de mai multe ori, atunci umiditatea din atmosferă, din aer, o să fie absorbită de către mâncare și atunci mâncarea se va strica. Deci de obicei, dacă nu aveți, să zicem, 5-6 acvarii cu 11 pești, atunci nu este recomandat să cumpărați porții mari, doar pentru că per gram este mai ieftin dacă cumperi o găleată întreagă de mâncare pentru 5 gupii, nu? Mai bine cumperi periodic, dar întotdeauna peștii o să aibă mâncare proaspătă, o să le placă acea mâncare și nu se vor îmbolnăvi, o să crească frumoși, o să se miște bine, o să fie vioi și o să se înmulțească cum trebuie. Cam asta ar fi pentru astăzi. Mulțumesc pentru atenție!